Vezi ce am pus și un steag. Nu te vezi. Gata? Eu am mâncat. Nu intră să vezi acolo ce e. Nu se vede, Daci, du-te mai aproape. Mamă, ce mare regia! Dă-te un pic, să intru și eu. Eu Dă-te să intru și eu, da. gigantic. Dă-te să intru. Sunt în șopul ăla. Stărița Lori. Lasă-mă să vezi acolo că e frică rău că tot. Ți-am zis eu. Ghița mâinile mie. Vezi? Au. Ochiul. Ți-am dat pe față. Mi-ai dat în ochi. Bine, nu mă sunt. Da. Da, vezi că ai ce ai spus. Ești mai calculator?